17 din cele 85 de primării pe care le are Buzăul nu au contracte cu o firmă de salubrizare care să preia gunoiul din gospodăriile oamenilor. Asta înseamnă că deșeurile sunt aruncate la voia întâmplării, fără a fi selectate și fără o colectare a deșeurilor reciclabile, așa cum cer normele Uniunii Europene. Într-o întâlnire pe Zoom cu prefectul, primarul din Bisoca a spus că a încercat să încheie contracte cu diverse firme de profil, însă a fost refuzat de fiecare dată. Acestea, din urmă, atrage atenția că infrastructura rutieră din Bisoca lasă mult de dorit, iar dacă ar veni să lucreze în această comună, și-ar distruge rapid mașinile. Să urmărim imaginile cu declarații chiar de la această ședință video dintre prefect și primari. Noi avem peste 270 de kilometri de drum sătesc și comunal. Casele nu sunt așezate pe lângă drum sau pe lângă o apă, cum sunt în zonele celelalte. Avem un specific cu case respirate. Deci distanța între case poate să fie și de un kilometru, și de doi, și de cinci. Probleme au fost reclamate și de primarul din comuna Podgoria, Marius Chiru. Marii s-au implicat în chestiunea asta cu gunoaiele, pentru că altfel am fi stat pe munți de gunoaie. Că l-am adunat mai puțin legal, mai mult legal, asta este adevărat. Și eu, de exemplu, comuna Podgoria, am exact cum spune și domnul primar de la Bisoca, am zone unde pot să preiau gunoiul fără nicio problemă cu mașina de gunoi, dar am și zone unde nu pot prelua acest gunoi sau chiar dacă voi încerca în maxim 3 săptămâni, voi merge acolo cu mașina de gunoi. Un alt primar, cel din Valea Râmnicului, Marian Galbenu, atrage atenția asupra costurilor practicate la groapa de gunoi, fiind și singura platformă de colectare din tot județul.